Salutări tuturor! Arvon Chei din nou printre dumneavoastră. Mi-am schimbat puțin colțul în care îmi făceam filmări. Acum suntem în zona casei mele unde îmi păstrez o mare parte din cărți. Chiar în acest triunghi vedeți cărțile mele de poezie. Nu că m-aș lăuda cu ele, dar iubesc foarte mult poezia și chiar am construit aceste rafturi în acest triunghi pentru a-mi păstra colecția de poezie. Dar astăzi nu este vorba despre poezie, astăzi este vorba despre Pilgrim și Ghinda de Aur, o carte ce va apărea cât de curând și o veți putea avea în casele dumneavoastră, sper că înainte de Crăciun. Această carte a fost scrisă acum 3 primăveri, în 2021. Se termina pandemia și eram tot aici în căsuța de pe deal și inspirat de dealul pe care îl văd în spatele casei, m-am gândit să fac o poveste mai întâi în care era vorba despre un pitic și aventurile sale printr-o pădure magică. Practic, era o structură simplă, o structură arhetipală de poveste. Un pitic pleacă într-o călătorie într-o pădure plină de mistere. Bun, de la poveste și până la carte am mai trecut ceva timp, s-au acumulat niște idei, am mai făcut niște plimbări chiar prin pădure pentru a-mi imagina exact lumea lui Pilgrim și am demarat scrisul. Nu a durat foarte mult timp să scriu această carte. Cred că procesul cu totul a fost undeva sub o lună, puțin sub o lună, iar apoi am rafinat-o destul de mult timp, în vara respectivă, în iarnă, apoi și tot timpul am încercat să ajung cât mai aproape de esența poveștii, să elimin tot ce era în plus sau toate propozițiile mult prea lungi și inconsistente. Îi mulțumesc doamnei Teodora Matei, care acum este editorul nostru și care într-un final a curățat textul de ultimele mici problemuțe care erau acolo la el. Acum totul este bine, suntem gata de publicare, am și trimis probele la prietenii noștri de la Sibiu, cei de la Bookforge, împreună cu care vom scoate acest frumos volum. În ceea ce privește lansarea lui, dacă putem vorbi de o lansare, acesta va fi în cadrul Gaudeamus București, între 4 și 8 decembrie acest an, la pavilionul Romexpo, pavilionul central Romexpo, acolo unde va avea loc acest foarte mare târg de carte. Și mă bucur din suflet că ajungem împreună cu cei de la Bookforge, noi, cei de la Breazla Crimsonarium, să putem avea în acest târg o carte. Este o experiență luminoasă, cum îi spun, pe care abia o aștept. Noi vom fi acolo pe toată durata târgului și ne vom întâlni cu dumneavoastră, cu copii, vom discuta despre Pilgrim, vom discuta despre acest cap de serie, cum îmi place să-i spun, pentru că am proiectat o serie întreagă de cărți Pilgrim, aceasta fiind prima dintre ele. Tocmai de aceea pe copertă veți vedea cifra 1, cartea numărul 1 din Pilgrim. Ce trebuie adăugat aici este faptul că alături de cartea aceasta am adăugat un puzzle în care îl veți vedea pe Pilgrim, un puzzle pentru cei mici de 16 piese și de asemenea pentru cei care doresc să citească și apoi să facă un mic concurs, va mai exista o surpriză despre care nu vă spun foarte multe. Tot ce vă pot spune este că va mai exista și un joculeț educativ alături de carte, pentru ca memoria, imaginația și ce știm despre Pilgrim să intre mai adânc în mințile și în sufletele noastre, mai ales celor cărora le este dedicată cartea, celor mici. Cam atât momentan, este un
prim video despre Pilgrim și despre lansarea lui. Mă bucur că deja suntem la a doua lansare. Emoțiile sunt pe măsură, vă dați seama. Aștept și bineînțeles că totul va fi bine, nu am niciun dubiu. Până atunci puteți intra oricând pe zadișar-bazar.com, site-ul Breslee Crimsonarium, acolo unde deja există lansata Samoravora, atât în format fizic cât și în format electronic, pe care o puteți achiziționa. Ne puteți scrie pe crimsonarium@gmail.com pentru orice fel de întrebări, ne puteți scrie dacă doriți să colaborăm, în sensul în care noi avem bloguri și așteptăm mereu autori din ce în ce mai tineri să ne trimită materiale pentru ca noi să le publicăm pe blogurile noastre. Dorim să oferim cu această platformă ceva înapoi culturii căreia îi aparținem și tocmai de aceea îmi place să cred că cei tineri se vor apropia treptat de noi și vom colabora cu scrierile lor, eseuri, poezii, povești fantastice. Ne ocupăm mai mult de zona fantasy, de zona dark, horror, chiar zona SF. Toate sunt acceptate atâta timp cât hotărâm împreună că acel text este oarecum de calitate și poartă un înțeles mai ascuns, mai adânc, că povestește ceva publicului care îl va citi. Atât pentru acum, vă mulțumesc mult că m-ați ascultat și voi mai urma până la lansare cu alte mici videouri în care vă voi spune lucruri despre carte, cum v-am și obișnuit. Haideți să ne vedem curând. Vă pup, ceau, pa!